Degețica. Oh, Thumbelina, smaller than my thumb, you'll save the little people and the princess you'll become. You're twice as brave as anyone, you're good and true. Though you're teeny Thumbelina, I love you. You've got to bring your father, the prince and all his men, to make the valley safe for the little people once again. So on with your adventure, let no one interfere. You'll feel like a giant when the little people cheer. Oh, Thumbelina, smaller than my thumb, you'll save the little people and a princess you'll become. You're twice as brave as anyone, you're good and true. Though you're teeny Thumbelina, I love you. You're twice as brave as anyone, you're good and true. Though you're teeny Thumbelina, I love you. Nu-mi place deloc cum arată. Crede-mă, nu-mi place deloc. Nu înțeleg de ce ești atât de îngrijorat, tăticule. Stăvilarul arată la fel, nu mi se pare schimbat. Asta pentru că nu știi ce să cauți. Nici nu mă așteptam. Tu nu ai supravegheat acest stăvilar timp de 50 de ani cum am făcut-o eu. Vino, draga mea, îți voi arăta despre ce e vorba. Gata cu joaca. Asta e treabă serioasă. Vezi aici? Și aici? Și aici? Nu sunt decât niște crăpături mici. Da, asta sunt, deocamdată. Iarna e aproape și oasele astea bătrâne ale mele îmi spun că va fi o iarnă grea în munți. Dar noi locuim în vale, tăticule. Ce legătură au munții cu noi? La venirea primăverii, zăpada din munți se va topi și apa din acest heleșteu se va revărsa. Stăvilarul nu va rezista, se va rupe și toată apa din heleșteu se va revărsa peste pajiște și... Dar pe pajiște locuiesc omuleții florilor. Toți, cu excepția noastră. Câteodată îmi doresc să nu mai fiu pasnicul stăvilarului. Câteodată îmi doresc să locuim și noi pe pajiște alături de ceilalți, ca să ai și tu cu cine să te joci. Nu mă deranjează, tăticule. Dar ce vom face? Trebuie să-i avertizăm pe toți. Da, trebuie. Din fericire pentru noi, mai e mult până la primăvară. Dar pajiște e departe. Adevărat. E prea mult de mers pentru un moșneag ca mine. Dar tu ești tânără. Eu? Nu-ți va lua mai mult de o lună de zile. Când ajungi acolo, spune-i prințului despre crăpăturile din ștăvilar, va trimite soldații să-l repare și totul va fi bine. Înseamnă că soarta regatului depinde de mine. Prințul te va răsplăti cum se cuvine. Știu că nu o să ne dezamăgești. Sigur că nu, tăticule. Vei fi mândru de mine. Știu, draga mea. Ai destulă mâncare și apă cât să-ți ajungă pentru o săptămână, de-a lungul cărării vei găsi alune și zmeură. Dacă îți va fi sete, bea câteva picături de rouă. Nu o să pățesc nimic, tăticule. Nu uita, trebuie să-i spui prințului să trimită soldații să repare stăvilarul. Dacă nu ajung la timp, stăvilarul se va rupe și omuleții florilor vor pieri înnecați. La revedere, tăticule! Să ne revedem sănătoși! La revedere! La revedere, draga mea fetiță! Oh, ce am obosit! Ei, cred că prima zi a unei călătorii e cea mai grea. O să dorm buștean la noapte. Și voi porni la drum de dimineață. Toată lumea depinde de mine. Trebuie să omuleții florilor de pe pajiște. Trebuie să fie vreunul pe aici, pe undeva. Știam eu. Simt miros de omuleț al florilor. Nasul meu nu mă înșală niciodată. Unde ești? Unde te ascunzi? E o femeie în sat care vrea să te întâlnească. Ha! Aha! Știam eu!
Da, te rog, intră. Așa mai merge, vino! Să vorbim de afacerea noastră. Timpul înseamnă bani. Și că tot veni vorba de bani. De bani? Bineînțeles, am toți bani aici. Dacă nu mă înșel, mă costă 20 de galbeni. Dar unde este copilul pe care mi l-ai promis? Uite-l aici! Ăsta nu e un copil, e o lalea. Într-adevăr, dar nu e o lalea obișnuită. Pune-o într-un ghiveci și o să-ți capeți și copilul. Dacă mă păcălești, am să te caut și am să-mi iau banii înapoi. Bine, hai să-ți vezi banii la Paștele Cailor. Am uitat să o întreb pe vrăjitoare cât va dura până voi avea un copil. Sper să nu aștept până la primăvară. Oh, e perfectă! Atât de micuță și de drăgălașă. E tot ce mi-am dorit vreodată. Fiica mea are nevoie de un pătuț în care să doarmă. Fii cu minte, scumpa mea, dormi. Mâine de dimineață ne vom cunoaște. Te-ai trezit! Oh, iartă-mă, drăguțo! N-am vrut să țip, dar sunt atât de fericită. Cum am ajuns aici? Nu are importanță, tot ce contează e că te afli aici. Nu, tot ce contează e să salvezi omuleții florilor de la... știi? Gata, liniștește-te. Avem destul timp să vorbim despre asta mai târziu. Vezi ce ți-am pregătit? Un lac și o bărcuță. Nu ți-e teamă de apă, nu-i așa? Bag de seamă că trebuie să am grijă cu tine. Ești mare cât degetul meu mic. Cred că o să-ți spun degețica. Oh, norocel, draga mea. Prima noastră zi a fost atât de plină. Acum e timpul să dormi. Ne mai jucăm mâine dimineață. Al primă zi. Primul lucru pe care îl voi face de dimineață va fi să mă gândesc cum să scap de aici. Trebuie să prințul, să-l avertizez. Stăvilarul se va rupe. E exact ce căutam. Va fi o soție perfectă pentru neizprăvitul de fiu. Hai, picioarelor, nu mă lăsați tocmai acum. Și acum, la drum. O trezești. Dacă te va vedea, va fugi și vei rămâne fără nevastă. Așa e mai bine.
Tu stai aici și apucă-te de construit o casă sub copacul ăla pentru tine și soțioara ta. Eu mă duc să o pun pe o frunză de nufor ca să nu fugă. Pleacă de lângă mine! Lasă-mă în pace! Mai gândește-te înainte să te mai iei de o fetiță neajutorată ca mine. Ce ciudat! De fiecare dată când adorm, mă trezesc într-un alt loc. Uite cine s-a trezit. Haide, nu-mi face rău. Ce ai cu mine? Orice mamă vrea să-i găsească fiului ei o soțioară potrivită. Ce noroc am avut să te găsesc. Taci. Uite ce e. Sunt sigură că ești o broască cum se cade și că fiul tău e drăguț, da? Pentru o broască. Da, de mine depinde regatul omuleților florilor. Te rog, lasă-mă să plec. Nu auzi dangătul clopotelor, nora mea. În curând te vei îndrepta spre altar. E groaznic. Cum o să mai ajung eu pe pajiște? Frunza se mișcă. Se mișcă frunza destul de repede, aș zice. Salvat! Cum aș putea să vă mulțumesc? Ai cumva vreun viermișor la tine? Nu, dar... Ești sigur că nu e gândăciol? Na, hai să plecăm! Ce frumos cântă! Mai putea purta pe aripile tale până pe pajiște ale alelelor. Aș putea să-i spun prințului despre stăvilarul care se va rupe la primăvară. Nu are cine să te ajute? Ești singură? Da, sunt singură. Aș vrea să te pot ajuta, dar și eu sunt singur. M-am pierdut de stolul meu și trebuie să găsesc drumul spre sud înainte de venirea iernii. Și oricum nu știu unde este pajișta lalelelor. Sunt sute de pășuni prin împrejurim. Am înțeles, rândunelule. Aș vrea să-ți fiu de ajutor, dar viețile omuleților florilor depind de mine. Dacă ne-am fi întâlnit în alte împrejurări, am fi putut deveni prieteni buni. Sper să-ți găsești stolul, rândunelule. Nu, vine furtuna. Nu e nicio furtună. Sunt doar eu. Nu cred să fi văzut vreodată o creatură atât de frumoasă ca tine. Mulțumesc, draga mea. Rare ori mi se fac complimente. Încotro mergi? Spre pajiștea lalelelor. Știi cumva unde se află? Sigur că știu. Zbor mai tot timpul pe deasupra ei. Aș fi bucuroasă să te duc până acolo. Minunat! Leagă-ți șarfa de piciorul meu.
draga mea prietenă, nu o să uit niciodată ajutorul tău. Bine, acum ține-te bine. Ui! Minunat! Dăm drumul! Nu te mai sbați atâta ca să te scapi în apă. Uf, ai stricat totul! Nu te mai agita, nu ai deloc maniere. De ce m-ai răpit? Avem nevoie de un animăluț. Dar eu sunt o fetiță. Și? Fetițele nu sunt animăluțe, Ești prea mică pentru o fetiță. dar sunt fetiță. Ce-i cu creaturile astea urâte? Noul meu animăluț și nu e urâtă. Nu sunt un animăluț. Privește-i părul și ochii. Sunt colorați, nu negri ca ai noștri. Cui pasă de ochii? Ochii sunt făcuți ca să poți vedea. Unde-i sunt antenele? Nu mi spune că nu are antene. Ce caragioasă e! N-are decât 2 picioare. Și uite-te la mijlocul ei! Ce mijloc? E așa de slăbănoagă! De ce-mi pierd eu vremea cu o asemenea creatură urită? Poftim, ia-o, poți să o ții tu! Uite ce ai făcut. Acum toți prietenii mei râd de mine din cauza ta. Dar n-am făcut nimic. Tu m-ai adus aici. Bine, întoarce-te la treburile tale. Nu ești bună de animăluț. Rătăcesc prin pădure de câteva săptămâni și tot nu știu unde mă aflu. În curând o să vină iarna și va începe să ningă. Tata se bazează pe mine să repar stăvilarul și eu nici nu știu unde mă aflu. Nu o să mai fiu de folos nimănui dacă îngheț peste noapte. Mai bine mi-aș construi un adăpost în care să mă încălzesc până când găsesc pajiștea. E din ce în ce mai frig. Vine iarna și eu sunt atât de departe de pajiște. Nici măcar nu știu în ce direcție e pajiștea. Nu mai suport muștele astea. Oh, săracul Moș Martin. Oh! Iartă-mă, degețico. Uit mereu să mă așez cu grijă când sunt cu tine. Nu-i nimic, Moș Martin. Atâta vreme cât ești prin preajmă să mă prinzi. Am vești bune. Astă noapte am găsit un stup de albine. Măcar vei avea miere din belșug. Ai putea să-ți întrebi prietenii încotro e pajiștea la lelelor? Am întrebat-o pe bufnița Buhu, dar mi-a spus că n-a auzit de pajiștea la lelelor. Hai să nu ne mai gândim la asta, ne așteaptă mierea. E atât de sus. Am urcat și în copaci mai înalți după miere. Dar nu e periculos? Nu și pentru mine. Pentru tine ar putea fi periculos, albinele te-ar putea înțepa. M-am bătut cu albină și mi-a fost de ajuns. Tu rămâi aici, mă întorc cu mierea. Ai grijă, Moș Martin. Dacă nu zgâlțăi stupul prea mult, albinele nu se vor înfuria. Doar n-aveți de gând să-l înțepați pe Moș Martin, nu-i așa? Moș Martin e prietenul vostru și prietenii își împart lucrurile, nu-i așa? Iată de ce nu trebuie să vă înfuriați dacă iau și eu puțină miere. Ce albine cu minți, ce albinuți!
Oh, nu! Nu! Ajutor! Ajutor! Hei, încetați! Mai bine ia-te de cineva pe măsura ta. Da! De ce nu te iei de cineva pe măsura ta? Oh, lupi! Moș Martin mi-a salvat viața. Acum trebuie să-l ajut și eu. Ferește-te, Moș Martin! Mai e un lup! Nu e corect 3 contra 1. Moș Martin o să fie învins. Vin, Moș Martin, vin! Stai acolo, Degețico! Sunt prea mulți! Nu te las să lupți singur cu ei! Marș! Plecați de aici! Ești bine, Moș Martin? Acum sunt bine. Lupii și-au băgat coada între picioare și au luat-o la goană. Poate sunt mai puternică decât credeam. Nu știu cât de puternică ești, dar sigur ești curajoasă. E foarte curajoasă. Eu n-aș fi avut curajul să înfrunt 3 lupi numai cu un singur bețișor. Degețica, aceștia sunt frații mei, Mormăilă și Labălată. De ei fugeau lupii. Și ce dacă ai fost foarte curajoasă? Ești o prietenă adevărată? Chiar crezi asta? Nu-mi place să vă întrerup, dar e timpul să ne întoarcem la bărlog. Nu-i nimic, Moș Martin. Ne vedem mâine. Mă tem că nu se poate. Vine iarna și când afară e zăpadă, urșii intră în bârlogurile lor calde și dorm până la primăvară. Primăvară? Dar dacă nu mă ajut să găsesc pajiștea ale alelelor, stăvilarul se va rupe și omuleții florilor vor pieri. Iartă-mă, dar dacă nu ajung cât mai repede la bârlog, mă ia somnul pe aici. Natura se ține de șotii. La revedere, Degețica! Tata, a știut el că va fi o iarnă grea. E mijlocul iernii și eu tot n-am ajuns la pajiștea la alelelor. Se poate mai rău de atât?
gata, mi-e foame. Nu mai pot face niciun pas. Nu mai ninge. O fermă! Sigur am să găsesc niște grăunțe rămase de pe urma recoltei. Nu o să mor de foame. Wow! Wow! Ce avem noi aici? Tu trebuie să fii nevestica fermierului. Îți mulțumesc pentru ajutor, dar de ce crezi că aș fi eu nevasta fermierului? Pentru că fermierul acesta a avut o recoltă atât de slabă încât am crezut că te-ai micșorat așa de la lipsa hranei. Nu sunt nevasta fermierului și nu mi se pare deloc o glumă amuzantă. Hei, ce vrei tu, copilă? Mor de foame. Nu o să mă mănânci pe mine la cină, nu-i așa? Nu prea aș avea ce alege din tine. Ar fi o cină săracă, nu una belșugată. Ești prea slăbănoagă. Eu nu mi-aș face griji în locul tău. Dar asta e o fermă. Trebuie să fie ceva de mâncare. Te uiți la mâncare, copilă? La primăvară poate că o să te alegi cu ceva porumb de pe câmpul ăsta. Ai spus câmp? Da, unul stern. Trebuie să mai fie câțiva știuleți de porumb pe sub zăpadă. Mai mult nu trebuie. Mult noroc! Sunt sigură că aici sub zăpadă se ascund câțiva știuleți. Am reușit! Am găsit un știulete de porumb. E doar o piatră. Nu pot să o mănânc. Vulpa avea dreptate. Nu e nimic de mâncare. Vântul îmi joacă feste. Aud muzică. Chiar se aude muzică. Dar din ce direcție vine? E o vizuină de șoarece. Oh, vai, ce fetiță slăbuță. Ce vrei? Mi-e frig, foame. Am nevoie de... Oh, Doamne, ești pe jumătate înghețată, copilă. Intră, hai, vino. Stăvilarul. Trebuie să-i previn pe omuleți. Trebuie să repar stăvilarul, să-l ajut pe tata. Trezește-te, copilă, ai un vis urât. Sunt în rai? Oh, nu, dar e normal să ai coșmaruri după tot ce-ai pătimit. Trebuie să fii un înger. Ce drăguță ești să-mi spui așa. Sunt doar o șoricică bătrână, mă numesc Chiț. Eu sunt Degețica. Acum că am făcut cunoștință, ia niște supă de orz. Oh, mi-e atât de frig. Oh, drăguțo, era cât pe ce să îngheți.
Te rog să nu mă dai afară. Fac tot ce-mi ceri. Numai nu mă dai afară. Te rog. Ușurel, copilă, mai întâi trebuie să-ți recapeți puterile. Mănâncă niște supă și apoi culcă-te. Vom vorbi de dimineață. Floare de colț, floare de colț, zi de zi mă întâmpini, ca o stea albă de nea. Când mă vezi tu te bucuri. Ai cântat atât de frumos, minunat! Ai o voce de îngeraș, degețica. Îți mulțumesc, Chiț-Chiț. Ești atât de bună cu mine. Dar eu trebuie să ajung la pajiște. Da, știu. La pajiștea la lelelor trebuie să salvezi omuleții florilor. Am încercat din greu să-ți arăt cât de recunoscătoare sunt că mi-ai salvat viața, dar tăticul meu și omuleții florilor depind de mine. Dacă nu ajung la pajiște înainte de venirea primăverii... Bine, te-am auzit. Mi-ai spus de 1000 de ori povestea cu crăpăturile din stăvilar. Am vești bune pentru tine. În curând vom primi un oaspete care te-ar putea ajuta. Adevărat? Cine? E vorba de domnul Sobol. Este un domn în vârstă. Nu vede bine, ca orice sobol. Își petrece mai tot timpul sub pământ. Dar este putred de bocat și are o vizuină mult mai mare decât a mea. Cred că ar fi bucuros să te întâlnească. Vei cânta pentru el? Nu-i așa, drăguțo? Sigur că da. Da. Chiar crezi că știe unde se află pajiștea la lelelor? Sobolii sunt animale înțelepte și își petrec mult timp sub pământ, săpându-și vizuina. Nu m-ar mira să știe unde e pajiștea asta, atât de importantă pentru tine. Acum du-te să ștergi praful. Casa trebuie să fie curată când va sosi domnul Sobol. Repejor, termină de pus masa, fetițo. Aha, trebuie să fie domnul Sobol. Așa, arăți minunat. Îți mulțumesc, Chiț-Chiț. Vin imediat. Vai, domnule Sobol, ce bine îmi pare să te văd. Și mie îmi pare bine, doamnă Chiț-Chiț. Nu prea te văd bine. Ia loc și simte-te ca acasă. Îți voi prezenta pe cineva special. Minunat! Eram nerăbdător să o întâlnesc pe degețica. Adu aici. Domnule Sobol, ea este Degețica. Degețica, ți-l prezint pe domnul Sobol. Încântată de cunoștință, domnule. Bucatele au fost delicioase. Degețica, ești o bună gospodină, să știi. Mulțumesc, domnule. Chiț-Chiț mi-a spus că m-ați putea ajuta să găsesc pajiștea la lelelor. Pajiștea la lelelor? Da, amintește-ți! Ți-am spus cât de important este pentru Degețica să ajungă la pajiște pentru a salva omuleții florilor. Da, îmi amintesc. Pajiștea florilor. Va trebui să vorbim despre asta, nu-i așa? Da, după ce ne facem siesta. Degețica dragă, ce-ar fi să-i cânti un cântec domnului Sobol? Dar am crezut că o să vorbim despre pajiște. Avem destul timp mai târziu. Ia loc aici, e mai moale. Domnule Sobol, stai și dumneata lângă Degețica. O auzi mai bine de aici. Haide, cântă un cântec frumos pentru domnul Sobol. Floare de nea să răsari mereu, să nu pierd niciodată. Floare de colț, floare de colț, floare imaculată.
o cârtiță? Discutăm asta de o lună de zile. Domnul Sobol te place foarte mult și tu o să-l iei de bărbat. Dar eu nu-l plac. După ce te vei căsători cu domnul Sobol, vei avea tot ce-ți vei dori. Îți va împlini toate puftele. Nu trebuie decât să-i spui că vrei să mergi la pajiștea la Lelelor în luna de miere și te va duce acolo. Chiar crezi că mă va duce acolo? Te iubește! Va face orice îi ceri. Bună, Chiți, degețica. Ca să nu mai vin în vizită așa des, m-am gândit că ar fi mai simplu să șap un tunel între vijuinele noastre. Vezi? Ce-ți spuneam? E nebunit după tine. Nu vreți să veniți să vedeți tunelul? Sunt sigură că degețica abia așteaptă. Ador mirosul de pământ dimineața. E atât de întuneric, abia văd pe unde merg. Te vei obișnui, draga mea. Vei ajunge să iubești întunericul la fel ca mine. O să descoperi tot felul de lucruri interesante sub pământ. De exemplu, privește aici. Cum a ajuns aici o pasăre? Păsările nu sunt printre cele mai deștepte creaturi. Sărmana de ea. Seamănă cu rândunelul care mi-a cântat mai de mult. Sunt sigur că nu va mai cânta niciodată. Vă rog să nu râdeți de ea. Sunt sigură că ea e pasărea care mi-a cântat. Era atât de bună. Nu fi prostuță! Toate rândunelele arată la fel. Nu poți să le distingi una de alta. Spre deosebire de cârtițe, care sunt foarte diferite. Mai ales o cârtiță așa de chipeșă ca dumneata. Hai să ne întoarcem acasă. Degețică, ai adormit? Sărmana rândunica a murit în hruba aia și n-a învelit-o nimeni. Dacă Chiț și domnul Sobol nu vor să o învelească, am să o fac eu. Nu-mi pasă ce vor spune. Sunt sigură că tu ești rândunelul care mi-a cântat. Măcar asta îți va ține de cald cât timp vei dormi. Pasăre dragă, dacă tu ești rândunelul care mi-a cântat, să știi că te iubesc mult. Mult de tot. I-a bătut inima. Trăiești! Stai aici, nu te mișca. Mă întorc imediat. Știam eu că tu ești rândunelul meu. Știam eu. Cum ai ajuns aici? După ce ne-am despărțit, m-am rătăcit. Toată iarna m-am luptat să rămân în viață. Într-o zi mi-am rănit aripa într-un mărăciniș. Am coborât și m-am vârât într-o hrubă din pământ ca să mă încălzesc. Din fericire pentru tine, domnul Sobol a săpat acest tunel. Cine-i domnul Sobol? O cârtiță bătrână cu care mă voi mărita. Nu par prea fericită, bag de seamă. Pentru că nu vreau să-l iau de bărbat. În curând mă voi face bine. Vom pleca împreună de aici. Nu pot să plec. Când Chiț, șoarecele la care stau m-a salvat, i-am promis că voi face tot ce-mi va cere. Dar poate tu poți să-i ajuți pe omuleții florilor? Știi unde e pajiștea la lelelor? Mă tem că nu.
Nu face nimic. Chiar dacă ai ajunge acolo, omuleții florilor s-ar ascunde de tine. Îmi pare rău. Îmi va fi dor de tine. Și mie. Unde poate fi? Crăpăturile devin din ce în ce mai mari. Dacă apa se mai ridică mult, se va revărsa peste stăvilar. Oh, nu-i așa că e cea mai frumoasă rochiță pe care ai văzut-o vreodată? Da, e foarte frumoasă. Ei, nu pare prea încântată. Îmi pare rău, Chiț-Chiț, dar afară e primăvară și zăpada din munți se topește. Nu mai e timp să reparăm stăvilarul. Măcar dacă i-aș putea anunța pe omuleții florilor să părăsească pajiștea. Grăbește-te și îmbracă-ți rochia. Dar nu vrei să întârzi la propria ta nuntă, nu-i așa? Ce bine e la soare! Nu o să mai ieși niciodată de sub pământ, așa că am să te las să vezi soarele și cerul pentru ultima dată. Dar nu spuneai că domnul Sobol mă va duce la pajiștea lalelelor? Îmi pare rău, degețico, dar trebuie să știi că sobolii nu ies niciodată la soare. Rămâi aici și bucură-te cât mai poți. Eu mai am niște treburi de făcut. Ce ia așa mult boșorogului ăla? Dacă îndrăznește să mă tragă pe sfoară, am să... Bună, Chici-Chici! Ce zi frumoasă pentru nuntă, nu-i așa? Ei, da, e ziua în care trebuie să mă plătești pentru că ți-am găsit o mireasă așa frumoasă. L-am dezamăgit pe tata, i-am dezamăgit pe omuleții florilor, pe prinț. Vor pieri cu toții când apele se vor revărsa și va fi numai vina mea. Te-ai întors! Cu vești bune! Am găsit pajiștea lalelelor de care mi-ai vorbit. Încă mai e timp! Dar am promis că îl voi lua de bărbat pe domnul Sobol. Dar dacă nu merg să-i avertizez pe omuleții florilor, vor pieri. Roagă-l pe domnul Sobol să amâne nunta. Așa vei avea timp să-i anunți pe omuleții florilor. Ce idee bună! Am să rog pe Chiț-Chiț. Uite-l pe domnul Sobol. Ce mireasă frumoasă mi-am găsit! Oh, o să fie mai încăpățânată la început. Ea crede că o duci la pajiștea lalelelor în luna de miere. Ce fată proastă! Ea nu știe că sobolii își petrec tot timpul sub pământ? O să se obișnuiască ea, sunt sigură. Dar nu înțeleg. Chiț-Chiț s-a înțeles cu domnul Sobol. Ea se alege cu sacii de grăunțe și el cu o mireasă. Nu o să mă ducă niciodată pe pajiștea lalelelor. Chiț-Chiț mi-a mințit în tot acest timp. Nu-mi pare rău că plec de la ea. Du-mă pe pajiștea lalelelor, rândunico, ca vântul de repede. Stăvilarul nu mai rezistă mult timp. E prea târziu, e prea târziu. Te-ai întors? Dar cum ai reușit? M-a ajutat un prieten bun.
Omuleții florilor sunt salvați. Fiica ta i-a salvat. Maestate, Ridică-te. Eu trebuie să mă înclin în fața ta. Ne-ai salvat de la pieire. Îți sunt recunoscător. Vrei să fii soția mea și prințesa pajiștii? Oh, da! Da! Trăiască prințul și prințesa! Dublajul a fost asigurat de Empire Video Production. Au dublat în limba română actorii Ernest Fazekas, Carmen Palcu, Gabriel Răuță, Rădița Roșu. Traducerea și adaptarea Mihaela Apogonici.